Bună seara, doamnelor și domnilor, sunt Elena Oprea, bine ne revedem la o nouă emisiune, Miezul Problemei. Astăzi vom discuta din nou despre problemele pe care le întâmpină micii producători din domeniul agricol, că sunt crescători de animale, că sunt legumicultori, agricultori, din orice ramură, este clar că au o problemă. Și nu numai una. Dar principala problemă despre care am vrea să discutăm în această seară este legislația, care este extrem de stufoasă, care, deși guvernul Cioloș a pomenit și răspomenit, dacă mi-e permis să spun așa, despre debirocratizare, acest lucru este pe departe de a se întâmpla. Ne luptăm în continuare cu o grămadă de birocrație. Pe de altă parte, ne plângem că nu avem locuri de muncă. Și pe bună dreptate așa este. Șomajul este mare, atât în rândul celor care termină liceul, dar și în rândul persoanelor de 45 de ani, 50 de ani. Și totuși, în România nu există forță de lucru. Vom vedea și de ce. Vina, tot legislația. Despre toate aceste probleme vom vorbi în această seară cu doamna Marilena Balabuti. Este consilierul Ministrului Muncii. Bună seara, doamna Balabuti. Bine ați venit și vă mulțumesc pentru asta. Doamna Constanța Ștefan este secretar general al Federației Oierilor de Munte. Doamna Ștefan, bine ați venit. Bună seara. Domnul Mircea Alecu, reprezentant al Asociației FRULEG, Asociația Grupurilor și Producătorilor din România. Domnule Alecu, bună seara, bine ați venit și dumneavoastră. Bună seara. Și avem alături de noi și pe doamna Corina Scarlat, este reprezentantul Agenției Naționale de Ocupare a Forței de Muncă. Doamna Scarlat, bună seara. Bună seara. Pentru că avem foarte mult timp, foarte mult de discutat și timpul este extrem de scurt, o să-mi permit, și cu scuzele de rigoare în fața doamnelor, să încep cu dumneavoastră, domnule Alecu. Trebuie să recunosc că ideea acestei emisiuni a venit în urma unei vizionări a unui reportaj. Principalul actor al acestui reportaj era domnul Lucian Florea, cu care o să intrăm în discuție prin telefon în a doua parte a emisiunii. L-am ascultat vorbind despre problemele pe care le întâmpină. Dânsul este producător de fructe, de mere din Itești, renumitele mere de Itești. Prima problemă a domniei sale era că, deși ne aflăm în luna noiembrie, aproape jumătate din producție este neculeasă pentru că n-a avut cu cine. Așa este. Și nu s-a lovit neapărat de o lipsă de interes a oamenilor de a munci, deși și asta a adus-o în discuție, dar s-a lovit mai rău de legislația care nu permite oamenilor care au ajutor social să lucreze ca zilieri. Așa este. Domnul Lucian Florea este președintele asociației pe care astăzi o reprezint. Ne dorim a reprezenta o voce unitară a producătorilor de legume și fructe din țară, organizați într-o formă asociativă recunoscută la nivel național, dar și la nivel comunitar. Într-adevăr, probleme legate de sectorul de legume și fructe sunt foarte multe. Una dintre ele reprezintă lipsa forței de muncă, o forță de muncă necesară și indispensabilă acestui sector. Avem nevoie de un număr mare de oameni într-o perioadă relativ scurtă, respectiv cea de recoltă, și un mare impediment îl reprezintă, într-adevăr, această încurajare a nemuncii promovată de guvernele și de parlamentele care s-au tot perindat la conducerea țării. Dacă avem oameni asistați sociali, aceia nu pot fi utilizați ca și zilieri în agricultură. Din cauza legislației. Haideți să vedem ce spune pe scurt legislația. Un om, dacă are un ajutor social, practic nu mai are dreptul să lucreze ca zilier? Așa este. Doamna Balavuti, cum facem să ieșim din noianul ăsta încălcit al legislației,
Oamenii au nevoie de muncă. Știm că foarte mulți români sunt plecați la muncă în străinătate. Forța de muncă este din ce în ce mai mică. Avem oameni, și îmi cer scuze că îi cataloghez așa, dar așa sunt, asistați sociali, care fie nu mai vor să muncească pentru că e mai lesne să primească ajutorul social, pe de o parte. Pe de altă parte, legea îi împiedică să muncească. Cum ieșim din această problematică? Că e o problematică legislativă. În primul rând, mulțumesc pentru invitație și pentru tema pe care v-ați propus să o abordați. Poate aș putea spune că vorbim de nu neapărat de un hățiș legislativ și foarte mult de necunoașterea prevederilor legale și poate că de multe ori de insuficienta comunicare a autorităților despre cum arată sau care sunt drepturile și obligațiile dacă vrem să muncim sau dacă vrem să beneficiem de ajutoare social. În zona de agricultură avem niște reglementări speciale, reglementări care nu sunt de astăzi, ci reglementări care au fost adoptate undeva în 2011, acest regim special simplificat pentru zona de agricultură, ceea ce numim zilier, și acest act normativ a mai fost modificat de-a lungul anilor, astfel încât acest cadru este destul de larg pentru a putea fi folosit în acele domenii strict specificate de lege. Putem folosi atât legislația privind zilierul, care este o legislație extrem de simplificată față de cea pe care o prevede legislația muncii pentru celelalte categorii, dar putem să folosim și acele contracte individuale de muncă. Sigur că aici vorbim de, spunea domnul mai devreme, dacă vrem sau nu vrem să muncim sau că încurajăm nemunca. Aici cred că ține de mult mai mulți factori decât de un cadru legislativ. Haideți să-i pomenim, ca să ieșim din termenii tehnici ai discuției, haideți să intrăm direct în problematică. Domnul Alecu spune că din cauza legislației, oamenii nu pot fi luați ca zilier. Dumneavoastră spuneți că da. Unde ne întâlnim aici? O anumită categorie. Zilierul, în primul rând, nu are contract individual de muncă. Este desfășoară activitatea în favoarea unui beneficiar o perioadă strict determinată de 90 de zile cumulate pe an, semnează într-un registru și primește o sumă de bani, un tarifar orar, pentru care el are opțiunea de a-și face sau nu un contract individual de muncă, un contract de asigurare la casa de pensii. Obținerea unui venit prin prestarea unei munci, sigur că nu se poate face atâta timp cât tu beneficiezi de niște ajutoare sociale din partea statului. Dacă beneficiezi de niște ajutoare, așa cum le denumim noi, asistați sociali sau cum se denumesc ele așa în limbajul neacademic, atâta timp cât beneficiezi de aceste ajutoare din partea statului, înseamnă că tu ești în imposibilitatea de a desfășura anumite tipuri de activități. Stați un pic ca să înțeleg. Vă rog. Deci dumneavoastră îmi spuneți că, doamna Scarlat, imediat vin și la dumneavoastră și la dumneavoastră. Deci dumneavoastră îmi spuneți, doamna Valaputi, că un om, dacă are un ajutor de șomaj, da? Haideți să vorbim concret. O să vă spună și doamna Scarlat despre acel ajutor de șomaj, dar un om, dacă obține anumite beneficii, anumite din partea statului, da, este normal că le obține pentru că nu poate desfășura anumite tipuri de activități. Bun, dar în cazul acesta, concret vorbim, asta concret vă întreb, îi se sistează ajutorul de șomaj, de exemplu, pentru că a încheiat un contract? Nu, n-a încheiat nimic, zilierul nu încheie nimic, este un acord între beneficiarul pentru care lucrează și vă rog semnarea, să interveniți. Și semnarea în acel registru de zilieri despre care știți. Deci nu se încheie niciun contract, așa cum spuneți dumneavoastră, în formă scrisă, iar zilierul obține o sumă de bani la care plătește un impozit. Corect? Așa este. Da. Iar opțiunea zilierului este aceea de a-și încheia, dacă dorește să fie asigurat în sistemul public de pensii, plătește asigurările încheiind un contract de asigurări sociale la casa de pensii. El obține o sumă de bani cumulat 90 de zile pe an, lucrând într-un limbaj neacademic spus cu ziua, da? Cu ziua în acest domeniu, primul de altfel menționat în actul normativ în domeniul agriculturii. Este chiar primul în enumerarea domeniilor. Îmi cer scuze, totodată această perioadă limitată strict de 90 de zile impune limitări privind forța de muncă disponibilă pentru agricultură, nu doar pentru sectorul de legume și fructe aici. Sigur. Vorbim de județe în țară unde
în special în zona de vest, dar nu numai, unde forța de muncă lipsește cu desăvârșire pentru activitățile agricole din fermele. Care sunt motivele, doamna Ștefănescu, Ștefan, pentru care forța de muncă lipsește cu desăvârșire? Cunoașteți? Înainte de a vă spune acest lucru, aș vrea să întreb ceva. Cei care au ajutoare sociale sunt cei care au un venit pe membru de familie foarte mic. Mă întreb, oricum, chiar dacă ar mai munci și cazilieri, de obicei sunt mai mulți în familie, cu veniturile obținute din munca de zi cu zi, nu ar depăși acel plafon care se impune pentru ajutorul social. De asta eu cred că ar fi bine, chiar dacă are ajutor social, pentru că primăriile îi folosesc la muncă. Să știți, ei au un anumit număr de ore pe care îl prestează la munca care spune primăria respectivă, comunitatea. Care comunitatea care are nevoie. Dar el tot nu poate să trăiască cu banii care ia din ajutorul social. De ce să nu-i dăm posibilitatea să mai câștige ceva în plus, dându-i voie să lucreze și cazilier? Asta apropo de ce s-a discutat mai devreme. Cred că ar fi foarte bine să se gândească cineva și din acest punct de vedere. De ce nu găsim forță de muncă? Eu sunt reprezentanta Federației Oierilor de Munte. Vedeți dumneavoastră, în agricultură munca este specifică pentru cultura mare, pentru sectorul de legume și fructe, iar pentru zootehnie este cu totul altceva. 80% din fermele din zootehnie nu sunt nici societăți comerciale, nu sunt nici PFA-uri, nici întreprinderi individuale. Nu sunt organizate, deci nu au o formă de organizare. Nu au o formă juridică de organizare, dar au nevoie de zilier, să spun așa. Ștefan. Vina este a legislației că n-a prevăzut și lucrul acesta, zicem noi. Și nu numai că nu prevede legislația ca să avem zilierii cu norme legale și frumos să nu ne mai fie frică de nimeni, dar nici nu mai găsim. Pentru că, așa cum a spus și colegul meu, oamenii se mulțumesc cu puțin. Știind că nu mai au voie altceva, toți se duc spre ajutoarele sociale. Au ajuns primarii în comune să fie regii locali, ca să spun așa. Dacă ei pot să dea la cât mai mulți ajutoare, fără să-i ajute să-și găsească și undeva de lucru, eu aici văd rolul comunităților locale. Aici cred că intervine și Agenția Națională a Ocupării Forței de Muncă, doamna Scarlat. Exact. Voiam să precizez faptul că în datele noastre statistice, cel puțin la nivelul lunii septembrie, erau aproximativ 300.000 de persoane din mediul rural înregistrate ca persoane aflate în căutarea unui loc de muncă. Și mă gândesc că această forță de muncă poate fi folosită în zonele pe care, de care vă ocupați dumneavoastră. Și acești oameni ar putea să fie angajați cu contracte de muncă pe perioadă determinată, 3 luni, o lună, îmi cer scuze, exact. 2, 3, 5, 6. Totodată... Și mă scuzați puțin. Ce? Și ideea este că începând din luna decembrie, dacă aveți cunoștință de faptul că intră în vigoare noi prevederi în domeniul ocupării și domeniul mobilității forței de muncă, pentru persoanele care nu primesc indemnizație de șomaj și se angajează pentru o perioadă de cel puțin 3 luni, va fi acordată o primă de activare, se numește, de 500 de lei. Acordată cui? Persoane care se angajează? Persoane care se angajează. Tocmai în scopul de a mobiliza, de a scoate persoanele din starea aceasta de mulțumire a ajutoarelor sociale, a sprijinului statului, tot de adevărat îi sprijinim în momentul în care doresc să se angajeze și obțin un contract de muncă pe o perioadă de cel puțin 3 luni. Și în felul acesta ei stimulez dorința și până la urmă... Pentru că este o problemă. Sunt foarte mulți oameni, după părerea mea, care se mulțumesc doar cu ajutorul acela social și nefiind cumva forțați, dacă vreți, să și lucreze acolo unde este nevoie, ei se vor mulțumi doar cu ajutorul social. Și atunci mă gândesc, dacă există o asemenea cerință, da, a forței de muncă,
Bănuiesc că mai mult decât Ministerul Muncii, Agenția Națională de Ocupare a Forței de Muncă ar fi cea care ar trebui să se ocupe de problemele acestea. Bine, Agenția Națională pentru Ocuparea Forței de Muncă este sub autoritatea Ministerului Muncii. Suntem forță comună și tocmai în acest sens se lucrează. Și în afară de primele acestea de activare, mai sunt și primele de mobilitate. Persoanele care se vor angaja la o distanță mai mare de 15 km vor primi bani pentru deplasare, pentru este o primă de încadrare. Toate aceste prevederi vor intra în vigoare în decembrie. Exact la început. Mă gândesc și revin cu întrebarea. Dacă oamenii care au ajutor social și care totuși nu vor să muncească zilieri acolo unde este nevoie, puteți cumva să interveniți ca să-i determinați să muncească? De exemplu, printr-o lege, printr-o normă, printr-un ordin de ministru, printr-un nu știu ceva, să spuneți, măi oameni buni, voi aveți ajutor social de X pe lună, da? Oamenii din zona respectivă au nevoie de voi ca zilieri. Dacă voi nu vă duceți să-i ajutați, vi se taie șomajul. Punct. Se poate face așa ceva sau ba? Persoanele care sunt înregistrate la noi și întotdeauna sunt persoane care nu își găsesc loc de muncă și întotdeauna noi căutăm să le găsim un loc de muncă. Dacă asociațiile sunt organizate într-o formă corectă, da, declară locurile de muncă la agenție. Obligație. Exact, și noi facem o repartiție persoanei care este înregistrată la noi să se angajeze acolo și persoana respectivă nu dorește locul de muncă, indemnizația de șomaj este sistată. Și poate, îmi cer scuze, poate că aici intervin să spun că toate aceste asociații despre care vorbiți, poate că este bine să aibă o strânsă comunicare cu agențiile județene de ocupare care dețin tot ce înseamnă locuri de muncă declarate în județ. Și poate baza de date a persoanelor care se află în căutarea unui loc de muncă. Poate că și această comunicare directă cu agențiile locale vă poate sprijini în a găsi persoane care doresc să lucreze și care vor putea renunța la ajutorul de șomaj să meargă să desfășoare o activitate. Poate fi cu contract individual de muncă sau în altă formă. Dar poate că este bine să fiți aproape și de agențiile județene de ocupare. Cu siguranță. Totodată, aceasta este principala problemă a sectorului de unde vin astăzi. Legat de forța de muncă, da, toate premizele conduc către o lipsă acută pe viitor a forței de muncă, că este ea calificată sau necalificată pentru agricultură. Doar că forma aceasta de sprijin al unor clase defavorizate la noi în țară, cred că sprijină într-un mod indirect a nu dorința de a aplica pentru munci în agricultură. Doamna Ștefan, și mai este o problemă, vedeți dumneavoastră, cel puțin în domeniul zootehniei. Acești zilieri trebuie, forța de muncă trebuie privită din două puncte de vedere. Numai că este sezonieră, de exemplu la noi este zona mulsului, când avem nevoie 3-4 luni pe an de foarte mulți oameni. Mulți oieri au renunțat să mai mulgă și din cauza că nu au oameni cu care să mulgă. Au trecut pe carne, aici au intervenit altceva. Ei produc la 10 lei și vând la 6 lei. Deci până la urmă nimic nu mai este rentabil să mai faci oierit, dacă te gândești așa. Dar numai puțin. Și este și fluctuantă. De ce? Munca în zona de munte și în domeniul oieritului și chiar și zootehnia la bovine și caprine este foarte grea, să știți. Nu numai că necesită zi lumină. Deci nu poți să-l angajezi pe 8 sau 12 ore pe zi. El trebuie să fie o perioadă acolo, în vârful muntelui, zi lumină. Al doilea, se sperie. Sunt în munți, sunt multe primejdii, să știți. Carnivorele mari, dar și cele mai mici, ne creează extraordinar de mari probleme. Nu numai la turmele de oi, chiar și personalul care l-avem acolo. Și care e soluția pe care o vedeți, doamna Ștefan? Omul poate să stea 3-4 zile și poate să plece. Deci este atât de fluctuată că nu poți să-i fac un contract. Și se găsesc și alte metode prin care putem să-i angajăm.
Să știți că aici este problema. Îmi stă 3 zile și pleacă. Instabilitatea la locul de muncă este o problemă în toate ramurile de activitate și în toate domeniile. Ne confruntăm cu această problemă și vă vorbesc inclusiv din experiența pe care o am ca inspector de muncă. Instabilitatea de care se plâng toți angajatorii și faptul că oamenii vin și stau puțin și pleacă, că li se pare greu, complicat, mult de lucru și așa mai departe. Și atunci e mai bine să nu muncim. Din păcate avem și latura aceasta, ne oprim pentru o scurtă pauză de publicitate, doamnelor și domnilor. Revenim în câteva minute. Am revenit, doamnelor și domnilor, am primit deja foarte multe mesaje de la dumneavoastră, am să le dau citire. Constantin din Mogoșoaia. După 40 de ani de agricultură m-am pensionat cu o pensie de nimic. Cine ar merge să lucreze în acest domeniu? Angelica Ciocaru. În Franța și Italia există contracte sezoniere. În perioadele de lucru se face contract. Pe aceste perioade se întrerupe șomajul, când se termină contractul se reîncepe șomajul. În Franța contractul este obligatoriu pe cel puțin 4 luni contractuale. Andrei din Ialomița. De 6 luni de zile nu primim ajutor social în tot satul. Nu ne spun. Din Ialomița, cine știe... Da. Matei Huș, dacă nu sunt zilieri în ultimii 26 de ani, cum s-a făcut agricultură? Cu băieți la negru? Întreabă Matei Huș. Iată câteva probleme. Să știți că în pauză, de obicei la emisiuni, continuă discuțiile și am aflat lucruri interesante. De exemplu, doamna Ștefan, vă rog. Înainte de a vă spune ce discutam și în pauză, vreau să vă spun că în zootehnie și noierit, să știți, cei care vor să lucreze câștigă foarte bine. Pe lângă masă, pe lângă țigări, pe lângă băutură care trebuie să fie nelipsită în vârful muntelui la fiecare masă pentru ciobani, salariile sunt între 15 și chiar milioane, între 1500 și chiar până la 2000 de lei se duc, pentru pe că nu lună. Găsim pe lună. Deci n-ar fi că nu câștigă bine în zona de zootehnie. Și totuși nu găsim oameni. Și de ce nu găsim? Așa cum a spus un coleg de-al meu, da, într-adevăr, trebuie să ținem cont de un lucru. Agricultura nu are culoare politică. Și asta trebuie să știe toată lumea. Pe noi nu ne interesează cine este la putere. Oare chiar noi nu are culoare politică? O, are, să știți. Are, mai ales în localități. Pentru că, v-am spus mai devreme, primarii au ajuns regii, sunt cei mai mari. Ei... fac tot ce vor acolo și sunt foarte interesat să țină foarte multe persoane cu ajutor social, pentru că, să știți, dacă vine un partid în zonă și se interesează, a, noi am putea să luăm voturi aici, nu, domnule, că sunt ceilalți la putere, este primarul de altă culoare politică și mai mult de jumătate din votanți sunt cu ajutor social. Deci, adică schimbarea în acea zonă e foarte greu de făcut. Domnule Alecu, dacă mi se sugerează cumva, vă rog, vă rog. Dacă îmi permiteți o opinie personală, consider că stimularea oamenilor prin forme de ajutor social poate reprezenta totodată și stimularea unei mase de vot de către partidele politice utilizate. Manevrați politic acești oameni. Manevrați care... politic folosiți, dar mai ales votanți atunci când trebuie și cum trebuie în diferite campanii electorale. Dacă ne referim, toți suntem în campanie electorală acum, alegerile se apropie, dacă ne referim la numărul de nevotanți. Da, da, da. Îl avem la telefon pe domnul Lucian Florea. Vă spuneam la începutul emisiunii, este reprezentantul Asociației Pomicole din Itești. Bună seara, domnule Florea. Bună seara, bună seara dumneavoastră. Invitațiilor dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră. Bun, am discutat în prima parte a emisiunii problematica legată de lipsa forței de muncă și de angajarea, într-un fel sau altul, a posibilităților prin căi legislative. Avem două reprezentante a Ministerului Muncii, doamna Balabuti, care este chiar consilierul Ministrului Muncii, și doamna Scarlat, care este reprezentanta Agenției Naționale de Ocupare a Forței de Muncă. Și domniile lor au afirmat că nu ar fi o problemă de legislație faptul că domeniul agricol, legumicol, pomicol nu are forță de muncă, domnule Florea. Este posibil. Dumneavoastră știu foarte bine legislația. În schimb, așa cum de fiecare dată am afirmat,
Vedeți dumneavoastră, în fiecare, noi trăim în România și avem o legislație pentru toată România, în schimb, fiecare județ înțelege sau aplică acea lege cum crede el de cuvinte. Aici nu vorbesc numai de legislația din domeniul muncii, ci vorbim și de legislația din toate domeniile. Parcă în România am fi o federație, nu am fi o singură țară care avem o singură lege sau o singură ordonanță, nu știu, un singur ordin care ar trebui aplicat. Cred că aici este o mare problemă de înțelegere a fiecărui funcționar care lucrează în spetă pentru o agenție sau pentru un minister să înțeleagă această legislație așa cum trebuie sau cum este ea Păi, stați un pic ca să vă ajut. Aplicată. Problema este că fiecare minister dă o lege. O lege care nu vine să se coreleze cu o altă lege. Dumneavoastră știți mai bine lucrul ăsta, da? Corect. Deci dumneavoastră țineți de câte ministere în activitatea dumneavoastră, domnule Florea? Toate ministerele. Toate ministerele. Ministerul Sănătății, Ministerul, nu știu, ISU, Ministerul Agriculturii, absolut toate ministerele, da? La noi, Ministerul de punem așa în control sau în... Haideți să vorbim concret. Faceți parte din programul Un Măr în Școală, da? Corect. Avem distribuție în județul Bacău, licitația câștigată de noi și suntem furnizorii în alte două județe prin alți distribuitori care au câștigat aceste licitații. Ok. Nu. Care sunt problemele pe care le întâmpinați, domnule Florea? Problemele care le întâmpinăm. Fiecare instituție, fiecare minister are o legislație. Inclusiv Ministerul Agriculturii, care are programul ăsta, Mărul Școli, are un program european și are alte legislații. Nu vă spunem că noi trebuie să umblăm așa pe niște nisipuri mișcătoare și să aplicăm și să știm toate legislațiile din toate domenii. Nu reușim niciodată, nu vă mai spun că această legislație nu este cea care e la timpul prezent, ea se schimbă, nu știu, de 10-15 ori pe an la fiecare minister, iar noi trebuie să ținem pasul cu aceste schimbări și ajungem în situația sau în stadiu în care pur și simplu nu mai știm nici ce să facem, nici câte să mai facem. Tot timpul suntem în urmă cu hârtiile, să spun așa. Mi-a plăcut o expresie de a dumneavoastră, imediat, doamna Balabuti, mi-a plăcut o expresie de a dumneavoastră, domnule Florea, când v-am auzit, spunând că dați mai multe hârtii în școală decât mere pentru copii. Da, așa este. Deci am ajuns în anumite școli în care copiii sunt foarte puțini și trebuie să livrăm, vă dau un exemplu de, nu știu, școli de 10 copii în care livrăm pe 5 zile 50 de mere și ducem un teanc de hârtii, copii după toate hârtiile pe care deja le-am prezentat la Consiliul Județean sau la Ministerul Agriculturii, care le depunem la licitații, da? Nu înțeleg de ce la fiecare livrare noi trebuie să ducem aceleași copii. Gândiți-vă că în Bacău am 140 de școli și noi trebuie să facem copii după certificatul de conformitate în fiecare zi 140 de certificate pe care trebuie să le livrăm la aceste școli. Copiserul, conform cu originalul, semnate și așa mai departe. Vă mulțumesc, domnule Florea, pentru intervenția dumneavoastră. Știu că sunteți departe de țară, nu vă mai ținem pentru că aveți treabă. Încă o dată mulțumesc pentru intervenția la miezul problemei. Mulțumesc și eu și mult succes în continuare. Sănătate, Doamne ajută, domnule Florea. Deci, nu este posibil, cred că n-ar trebui, că se pare că este posibil, da? Să duci copii Xerox la 140, deci sunt 140. Aceasta ține totodată de interpretarea legislației în teritoriu. În urma acestei situații, este un caz relativ asemănător, tot domnul Lucian, când a avut o solicitare privind distribuirea buletinului de analiză de reziduri în original pentru fiecare din cele trei județe. Vă dați seama câte școli sunt? Adică, da? Cam câtă pădure? Și așa se taie 3 hectare pe oră zilnic de pădure.
cam câtă pădure să se taie ca să se ducă în fiecare școală. Buletin de analiză, certificat de calitate și multe, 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 și nu mă opresc din multe, hârtii care oricum ele ajung la Consiliul Județean, pentru că pe fond Consiliul Județean este beneficiarul. Beneficiarul direct. Da? Școlile aparțin în general de consiliile locale sau județene, da? Mă rog, Consiliul Capitalei și Consiliile Județene. Cum este posibil să se ajungă la o chestie de genul ăsta în condițiile în care avem o lege proaspătă a debirocratizării? Care a început să-și producă efectele, apropo se de transport. Păi, vorbim de o lege foarte recentă privind cazierul și documentele care trebuie depuse la diverse autorități, inclusiv conform cu originalul și așa mai departe. Agenție. Deci, tocmai anul ăsta am vorbit pentru prima dată de o lege privind debirocratizarea în România. Da? Cu toții știm că sunt foarte multe documente de dus în funcție de specificul fiecărui minister. Dar aș vrea să revin puțin și poate că e important ce face și dumneavoastră, poate că este important și rolul mass media, e important și rolul autorităților care trebuie să comunice. Înainte de a le solicita oricui, orice, trebuie să comunicăm. Trebuie să aducem la cunoștință ce facem, cum facem, ce prevede legea, de ce prevede legea, pentru că numai printr-un dialog direct o putem face, nu perfectă, ci perfectibilă în sprijinul oamenilor. Iar Ministerul Muncii are structuri teritoriale, așa cum are Agenția de Șomaj, are și inspectoratele de muncă, unde oamenii pot merge să se informeze măcar. Da? Da, doamna Valacuti, știți ce se întâmplă? Eu am fost la un minister, da? Într-un minister, pe același coridor al aceluiași minister și aveam nevoie de o copie. De o copie, da? După un act. Iar doamna de la biroul de acolo mi-a zis, păi nu o luați de la mine, duceți-vă dumneavoastră la biroul celălalt, aduceți-mi-o, duceți-vă și legalizați-o. Alo! Dar nu era Ministerul Muncii. Doi... Nu. Sunt două birouri, da? E distanță de o nișă de perete, da? Revin du-te la ce... și adun hârtia pentru că eu te plătesc, îmi pare rău să revin spun. La ce spunea doamna Ștefan mai devreme, oamenii trebuie să mergem la schimbarea mentalității, culturii, cultul muncii și așa mai departe. Da. Asta nu mai ține de... De, e adevărat, dar fiind funcționar public, trebuie să aplici o lege, este o lege. Iar necunoașterea legii nu te absolvă de vină. Dacă pe mine ca cetățean, dar normal nu mă absolvă. Dar trebuie să începem prin a ne schimba fiecare dintre noi. Și fiecare dintre noi să ne facem treaba acolo unde suntem. Că suntem funcționari sau că suntem într-un minister sau cu ce ne ocupăm. Dacă fiecare dintre noi ne uităm să ne facem treaba, atunci poate că se va întâmpla schimbarea deci despre care vorbim. Deci omul acesta mi-a spus că în ultimii 2 ani de zi și-a achiziționat 4 copiatoare. Pentru că nu mai face față, adică doamna Scarlat este... O să se aplice, se aplică deja legea aceasta de debirocratizare și multe, și multe dintre documente vor fi transmise prin e-mail, da? Vor fi transmise la Agenția Națională pentru Ocupare, la agențiile județene. Se va simplifica și procesul de înregistrare și va merge mult mai ușor. Numai că și persoanele trebuie să cunoască acest lucru, să se intereseze și să fie conștiente de faptul că cu toții trebuie să facem eforturi. În general, în agricultură, legislația trebuie să fie cât mai simplă, cât mai concisă, fără a lăsa loc de ambiguități, astfel încât să poată fi într-adevăr implementată, cunoscută și respectată de către mediul agricol. Trebuie să ducem concentrarea fermierului către producție și nu, cum se întâmplă astăzi, către partea de documentație. Serviciul de secretariat și serviciul administrativ este cel care dar devine... Dar este necesar în orice devine, asta vă spun, este. Vă spun că da, dar corelat cu fiecare astfel de acțiune, la un moment dat, descurajează. Problema este deci că schimbându-se cu... foarte mult imediat, doamna Ștefan, schimbându-se de foarte multe ori, într-un timp foarte scurt, legislația sau normele, oamenii n-au cum vrând nevrând, rămân în urmă, până se adaptează la noua legislație. Ia timp! Dumneavoastră spuneți, trebuie timp să ne schimbăm. Deci dacă o fermă are nevoie de o documentație stufoasă de la accesarea subvențiilor,
Și până la implementarea unor proiecte, dar aminte plus funcționarea de zi cu zi a oricărei societăți comerciale, respectând prevederile legale, atunci toate aceste lucruri sunt peste puterea unui fermier și cred că nu aici ar trebui să ajungem. Trebuie să ajungem la o legislație simplificată, fie că vorbim de forța de muncă, fie că vorbim de accesarea fondurilor europene, a implementării unor astfel de proiecte, astfel încât într-adevăr să încurajăm și să sprijinim un sector al industriei care în România cred că ar trebui să reprezinte motorul principal al economiei. Dispunem de această resursă, iar o agricultură performantă se poate regăsi în buzunarul fiecăruia dintre noi. Vroiam, mă simțeam datoare, apropo de ce vă scriau telespectatorii dumneavoastră, pensii mici în agricultură, stagiile de cotizare în agricultură și veniturile în agricultură au fost foarte mici, de aici și faptul că pensiile pentru cei care au muncit foarte mulți ani în agricultură sunt mici. O altă întrebare era legată de faptul că în Franța se pot încheia contracte individuale de muncă sezoniere și în România se pot încheia contracte individuale, că nu le denumim sezoniere și le denumim pe perioadă determinată de o lună, două, trei, cât doresc părțile. Deci există această posibilitate. Sigur că o să-mi spună doamna că e foarte greu să închei un contract individual de muncă. Nu, nu este atât de greu să închei un contract individual de muncă și să mai avem posibilitatea în agricultură să aducem zilieri. Sigur, pentru cei care nu desfășoară o altă activitate, vă spunea colega mea de la Agenția Națională de acest pachet de mobilitate care iarăși vine în sprijinul celor care sunt în situația în care nu au un loc de muncă. Și vreau să vă mai dau o cifră apropo de câți oameni lucrează în agricultură ca și zilieri. Zilierii raportați la Inspecția Muncii de la începutul acestui an și până ieri erau de, la nivel național, în domeniul agriculturii, erau de 76.417, așa ca în cifră. Deci 76.000 de persoane au desfășurat activitate ca zilieri în România, fix în acest domeniu al agriculturii. Eu cred că dacă ar exista mai multă comunicare, mai multă dorință, cred că am găsit și soluții astfel încât să... S-ar găsi soluții, într-adevăr, dar să știți că mulți dintre membrii asociațiilor noastre ne comunică faptul că acest registru al zilierilor trebuie completat zilnic, banii trebuie dat zilnic și este un lucru foarte, foarte greu. Plus, lunar trebuie să duci acest registru, foaia din registru care a fost consumată, trebuie să duci, s-o duci la Inspectoratul Teritorial de Muncă. Perfect. Un extras de registru. Un extras de registru, dar problema este că noi putem, de ce nu se poate, de exemplu, comunica online, cum a zis dumneavoastră, numai atâtea deplasări. În curând... Și nu atâta, de ce nu se poate face plata la 10 zile, cum zic colegii noștri din irigații, zice că nu mai știm ce să facem. Dar nu numai asta. Sunt domenii unde se poate folosi acest registru și firme care pot să-l folosească. Sunt firme care pot să facă contracte individuale, dar v-am spus de la început. Sunt să luăm o comună unde sunt mulți oieri care sunt persoane fizice, unde sunt mulți care au bovine, sunt persoane fizice, ei nu pot să folosească acest registru. Lumea este foarte bătrână, să știi, și încă mai țin de pământuri, mai țin de animale, dar are nevoie de cineva 2 ore pe zi să se ducă și să-l ajute, sau 2 zile pe săptămână să-l ajute. Cum îl plătește? Îl plătește la negru. Federația Oierilor de Munte și alături de noi chiar și ProAgro, am spus mereu, chiar și la întâlnirea de la Sibiu cu domnul ministru Cioloș, noi le-am oferit și o altă variantă unde nu se poate folosi contractul individual sau registrul exploatației. În România s-a folosit acest lucru până în primul război mondial. În Ungaria se folosește și acum. Sunt niște timbre original marcă care se cumpără de la ITM sau niște buline, eu știu, dar timbrele astea și atunci când ai pentru o zi, pentru două, pentru trei pe cineva și la noi unde este fluctuantă forța de muncă ar fi mult mai bun, îl plătești cu acel timbru. Matca rămâne la cel care l-a angajat pe zilier și are dovada că n-a folosit forță de muncă la negru, iar originalul merge la om. Aceste timbre trebuie să cuprindă nu numai impozitul, dar poate să cuprindă și sănătatea și pensia.
Se pot chiar face niște facilități din acest punct de vedere. Și atunci omul automat, el nu se duce să-și facă contract la casa de pensii niciodată pentru pensie. Asta nu este... se duce la casa de sănătate. Ar trebui să-și facă. Ar trebui, dar așa, de tot. Nu așa se cum se face contractul pentru asigurările de șomaj, pentru că trebuie păi să nu, precizăm că doamna Scarlat, indemnizația... sunt de luat, nu sunt de dat. Păi nu, indemnizația de... Nu, stai, vă rog, indemnizația de șomaj o primești, tu indemnizația de șomaj o primești ca urmare a faptului că ai avut un contract de asigurare. Nu este un ajutor social. Deci indemnizația de șomaj se plătește pentru că pe ai desfășurat o activitate și ai plătit indemnizația. Dar repet, ca mentalitate, că trăim toți în aceeași țară, ăia sunt de luat. Când te duci să-ți închei un contract ca să dai... Păi și pentru indemnizația de șomaj, da, ai plătit anterior niște bani. Anterior, dar... Păi și pentru pensie și pentru sănătate plătești pentru ca ulterior să beneficiezi când există riscul. Trebuie să ne oprim pentru o scurtă pauză de publicitate, doamnelor și domnilor. Revenim pentru ultima parte a emisiunii. Am revenit, doamnelor și domnilor, pentru ultima parte a emisiunii. Mai avem aproximativ 20 de minute la dispoziție. Continuăm discuțiile legate de problemele pe care le întâmpină agricultorii, producătorii din domeniul acesta. Legea se pare că este o problemă, dar se pare că și numitorul comun a celor din acest domeniu nu este așa foarte clar. Nu se ajunge la el cumva, domnule. Da, suntem de acord. Poate că problemele agriculturii nu au fost atât de bine transmise instituțiilor, respectiv ministerilor abilitate. Sunt multe probleme în agricultura românească ce țin strict de birocrație. Dacă vedem ceea ce s-a întâmplat anul acesta cu întârzierea ori plata subvențiilor până la accesul și accesarea fondurilor europene, atunci reprezintă o mare problemă care descurajează investițiile în agricultură, descurajează fermierii a investi, a se dezvolta și a încerca să producă până la urmă o hrană de calitate și la niște prețuri cât mai accesibile tuturor. Știți ce îmi spune un invitat în emisiunile trecute aici vis-a-vis de problematica fondurilor europene? Că autoritățile ne consideră oarecum infractori. Există acest sentiment. Există acest sentiment. Adică suntem mai catolici decât papa. Eu l-aș traduce altfel. Există acea grijă a funcționarului public de a respecta și a fi 200% acoperit de hârtii pentru fiecare cerință de acolo. Deci fiecare organ de control, fiecare persoană responsabilă vrea să fie acoperită de control în momentul de față cu documente justificative, ori cu dovezi în acest sens. Da, dar nu cred că este normal în timp ce... Deci nu s-a lucrat și până astăzi nu am ajuns la o eliminare a unor documente inutile din multe puncte de vedere. Nu le putem enumera astăzi aici pe toate. Dar astfel încât să ducem și să mutăm munca din biroul fermierului în câmp sau în spațiul de producție al acestuia. Pentru că atunci mă gândesc că odată cu absorpția acestor fonduri europene și numărul locurilor de muncă inevitabil ar crește, adică n-ar mai fi nevoie neapărat de contracte de zilieri, n-ar mai fi nevoie neapărat de pachete care să-l determine pe om să se ducă la 15 km, 20 de km, 30 de km și poate s-a rezolva aici. Vreau să intervin. Este adevărat ce spuneți dumneavoastră. Ideal ar fi ca să se renunțe la aceste modalități de angajare a zilierilor, de încadrarea lor în câmpul muncii. Până la urmă, noile prevederi care vor intra în vigoare acum din decembrie stipulează și faptul că dacă angajatorul încadrează anumite categorii de persoane, va primi subvenție de 900 de lei pe lună pentru fiecare niște persoană considerabilă la nivel consistentă rural. pentru absolvenți de orice fel de nivel de învățământ. Unde putem găsi aceste pachete pe care dumneavoastră le promovați și aceste norme legislative care vor intra în vigoare?
vigoare din decembrie. Este și când anume din decembrie? De la începutul lunii decembrie se vor aproba normele de aplicare a legislației, de modificare a normelor de aplicare legea 76 pentru asigurări de șomaj și stimularea forței de muncă, și ordonanța a fost aprobată în luna octombrie și are 60 de zile până la momentul în care va intra în vigoare. Și cum spuneam, vor fi aceste subvenții de 900 de lei pentru persoanele pentru angajatorii care încadrează persoane peste 45 de ani, persoane care mai au 5 ani până la pensie. Apropo de ce spunea doamna de pentru tineri, vor fi făcute și vor fi date și prime de mobilitate, în afară de ceea ce spuneam mai devreme, în zonele în care sunt defavorizate, în zone în care se dorește creșterea economică a zonei respective, și încadrarea persoanelor se vor da prime de mobilitate de 12.500 de lei. Am înțeles, totul este bine și frumos, dar încă o dată întreb, ce facem cu un onier care este persoană fizică, care are 1000 de oi? Ce facem cu fermierul de la țară care a îmbătrânit și are nevoie o zi, două de ajutor în gospodăria lui? Acela nu poate face contract de muncă. V-am spus mai devreme. Sunt 80% din cazuri. Sunt foarte mulți, într-adevăr. Aici soluția este organizarea. Eu așa consider organizarea acestor persoane. Nu, doamna Scarlat, mă scuzați, nu. Un om de 80 de ani care are... Nu se mai asociază niciodată, credeți-mă. Deci nu aici. Adică e vorba de mentalitatea omului de la țară, care este suspicios în general, care și-a crescut până atunci singur vitele, a avut grijă de gospodăria lui și așa mai departe. Adică nu vorbim de mari fermieri. Vorbim de o gospodărie mai mare în care omul de 70-80 de ani nu mai poate să aibă grijă singur de vitele. Și știți de ce? Eu cred că se întâmplă lucrul acesta. Nu știu dacă ați observat, dar în ultimul an, un an și jumătate, exportul de forță de muncă a crescut din România. Deci până acum toți fermierii, copiii lor, îi urmau și lucrau, nepoții lucrau în agricultură alături de cei în vârstă. Acum nu mai, pleacă toți în afară, pentru că știu că nu-și mai pot asigura traiul de zi de zi din ceea ce produc, din ceea ce muncesc. Ce muncesc? V-am spus, insist, se produce la 10 lei, să vinde la 6 lei. În al doilea, știți ce îmi spunea un fermier? Zice, haide să luăm măsuri încă de când sunt în școală cei tineri. Un fermier din Olt îmi spunea, eu vreau să-i primesc în ferma mea și să facă stagiu de practică, să învețe ce înseamnă să lucreze într-o fermă. Altul îmi spunea, și aici o problemă mult mai dificilă, pentru că nu are posibilitatea să-și angajeze zilier fiind persoană fizică. Zice, tremură carnea pe noi, doamna Ștefan, în momentul când vine ITM-ul sau alții în control, că nu se duce numai ITM-ul în control. Zilele trecut, la negru. Se duc toți, se duc în control, pentru că în România nu știm să mai consiliem, nu știm să mai îndrumăm oamenii și să învățăm, să știți, poate că rolul autorităților și ăsta ar trebui să fie. Ne ducem, nu mai controlăm și ei sunt siguri că după control îi se va da amendă. Zilele trecute în județul Argeș, parcă doi oieri au luat amendă câte unul 100 de mii de lei, unul 10 mii de lei, altul 20 de mii de lei. Dar mă iertați un pic, trebuie să vă citesc un mesaj, este foarte important, scurt, dar elocvent. Viorel din Iași, în Italia primeam 600 de euro pe lună, iar în România primesc 50 de lei pe zi. Pentru ce primea? Bănuiesc pentru munca la zilier. În agricultură. În agricultură. Adică vorbim, Dumnezeule, deci 600 de euro per lună, iar în România 50 de lei pe zi. Dar noi în oieri plătim 600 de euro, pentru că dacă adunăm oier, bani... auziți, este Viorel din Iași și e oier. Perfect. Noi împreună cu țigările, cu masa, cu banii care îi dăm, ne ducem la 600 de euro pe lună, să știți. Problema este, v-am spus, la noi este foarte fluctuantă forța de muncă. Și insist că acele timbre ar asigura, nu numai le-ar asigura o pensie... Doamna consilier, v-a sugerat un drum, o soluție. Nu avem decât, dar noi permanent am spus și în comisiile de agricultură de la Camera Deputaților la Senat, și la Ministerul Agriculturii, și la întâlnirile cu domnul prim-ministru, am făcut și scris
Dar vă spun, nu toate știu, am simțit în ultimul timp, noi am simțit parcă până la urmă noi vorbim și nimănui nu-i pasă. Dar două reprezentante ale Ministerului Muncii sunt aici, asta înseamnă că mulțumim încercăm și să fim deschiși bine la dialog. Da. Și să încercăm să găsim soluții. Mulțumim totodată și noi domeniile noastre de activitate. Din sectorul de legume și fructe tindem să apreciem favorabil comunicarea și deschiderea Ministerului Agriculturii în ultima perioadă privind doleanțele acestui sector. Bun. Au fost câteva acțiuni care au fost bine discutate, dezbătute și în final s-au luat într-adevăr niște măsuri care sperăm noi să sprijine și acest sector. Bun, eu mai am o altă întrebare, pentru că tot vorbim de agricultură. În unele zone din Ardeal, șomajul, după cum bine știm, este zero. Da. Zero. E, nu chiar zero, dar... În unele zone, am zis. Sibiu, Sebeș, da? Timiș. Oamenii de acolo, angajatori, își trimit HR-uri, da? În sud... Să aducă forță de lucru, de muncă. Dom'le, cum e posibil? Că stau și mă gândesc acum, fac o paralelă. În sud, dacă bagi degetul în pământ, crește ceva, nu știu, orice, cartof, porumb, farea soare, orice. Cum poți ca aici în sud să nu ai de muncă, da? Și să te duci să iei cu toptanul oameni pe care să-i strămuți cum ar veni dincolo de munți. Revenim la cultură, să... educație, cultul. O soluție ar fi să vină acei angajatori, să vină în partea de sud, în zonele defavorizate și să angajeze persoane. Este un fenomen și este o mișcare care se practică de nevoie. Exact. Vă spun de nevoie, că asta intru, e clar. Intru mai ales, intru cu ghilimele de rigoare. În perioada de recoltare, în foarte multe ferme, pentru diferite inspecții privind respectarea bunelor practici de producție și atunci am surpriza să găsesc 5 recoltatori într-o livadă de 20 de cireșe, 50 de recoltatori într-o livadă de 100 de hectare și așa mai departe. Și acei recoltatori sau și acei zilieri sau lucrători, cum vreți să-i denumim, de foarte multe ori sunt aduși de la distanțe foarte mari în astfel de zone unde forța de muncă lipsește cu prisosință. Iar fermierii de acolo mi-au justificat în felul următor. Mircea, forța de muncă bună a cam plecat peste hotare. Asta am zis la începutul emisiunii. O parte dintre cei care stau acasă primesc ajutoare sociale, nu vor să vină la muncă. Și sunt acea masă de manevră. Și da? Okay. O putem considera sau nu putem considera, da? Este opinia mea. Și de aici, în plus de asta, în continuare se pare și e totodată o opinie personală, există un decalaj din ce în ce mai mare față de ceea ce înseamnă Banatul, Transilvania și Sudul și Sud-Estul țării, referitor la investițiile aplicate nu doar în agricultură. Peste tot, în toate domeniile. Și atunci oamenii sectorului de legume și fructe duc o lipsă acută de personal și da, avem surpriza să găsim în județul Timiș, în Sân Nicolau, dacă spunem așa, lucrători din Republica Moldova, din Botoșani, din Bistrița, de la distanțe foarte mari. Distanțe care ce înseamnă? Costuri, în primul rând, da? Lipsă a forței de muncă atunci când am nevoie, fiindcă trebuie să... Da, pe mine am vorbit cu cineva săptămâna trecută care chiar a făcut chestia asta, s-a dus în județele din sud, n-a adunat foarte mulți oameni, ca să fim sinceri aici, până la capăt. Apropo de a dori să muncim, ce spunea și doamna mai devreme. Dar nu își putea reloca sau să transferă o parte din activitate în zonele defavorizate, în zonele în care există forță de muncă. Nu mai există zone defavorizate. Deci s-a dus legea aceea cu zona defavorizată. Da, e zona de munte. Exact. Dar, nu există zone și localități cu un grad de sărăcie ridicat și sunt prinse într-un plan național de mobilitate și pentru acele localități și zone sunt prevăzute aceste prime de mobilitate. Exact. Și doamna Scarlata, acum vă dați seama că fiecare are calculul lui. Și tocmai de aceea s-a făcut acest pachet legislativ pentru a stimula dezvoltarea acestor zone, pentru a dezvolta investiții în zonele respective și să știți și pentru atragerea persoanelor care lucrează în străinătate. Li se acordă și acelor persoane primele de mobilitate. Pot să fiu puțin malițioasă? Sigur, emisiunea dumneavoastră. Nu, de obicei nu sunt. Știți ce se întâmplă? Mai vorbim și de mentalul colectiv. După ce s-au întâmplat câte s-au întâmplat în ultimii ani în țara aceasta și după ce
mulți s-au jucat cu noi din incompetență, din indolență, din reavoință, din ignoranță, din tot ce vreți dumneavoastră. Chestia cu vine un pachet să aducă un plus de ceva, nu mai prinde, pentru este că este pachetul și bun, se aplică din nu mai există încredere. Nu, noi vrem pachete care să nu fie aplicate numai la o parte, la 10-20% din populația țării. Vrem pachete care să se aplice la toți, și la oierii de munte, și la vegetal, și la legumicultori. Pachetele pentru angajatori se va aplica pentru oricare pentru angajator. Da, da, haideți să luăm specificul nostru, că nu sunt, deci în zootehnie, majoritatea nu sunt firme. Nu sunt PFA-uri. 80% sunt... Păi ar trebui să se transforme. Nu se poate. Nu, aici este bine dumneavoastră. Pentru că invocăm Germania, invocăm Italia, invocăm Franța, invocăm. Dar haideți să le luăm și exemplele lor. Ei sunt organizați în asociații. Da? De ce avem infringement astăzi pentru România? Da? Pentru legea cu 51% produse românești în supermarketuri. Pentru că n-am fost capabili să facem o lege bună, pentru că 26 de ani n-am fost capabili, din cauza orgolilor, să o spunem pe aia dreaptă, să ne asociem în ceva și să devenim o voce. Negocierea în Uniunea Europeană a fost prost făcută, am avut poziția Ghiocelu și acum pățim. Am înțeles, dar de ce nu ne-am asociat? Dumneavoastră știți că legea cooperativelor am așteptat atât să se facă o lege în care să nu mai fie cum erau CAP-urile pe vremuri. Dar abia acum, anul acesta, s-a dat această lege care ne permite să definim o forță și să putem să aducem marfă în magazine. Și multe alte legi care noi acum discutăm și se fac în domeniul oieritului, cum să intrăm cu carnea în magazin. Lege. Este prost făcută. Este prost făcută, dar da? Trebuia pornit de la ceva. Trebuia pornit... Nu. Chestia asta cu trebuia pornit de la ceva atât de tare mă obosește, dar nu putem să pornim din start cu ceva corect? Ar fi foarte bine, dar suntem în stare? Păi, nu știu. Asta este ideea. Și vedeți dumneavoastră, atât negociem pe o lege și pe alta. Ține minte problema de a fost anul trecut cu ciobanii, cu vânătoarea și cu astea. Da. Păi noi nu ne-ai... Într-adevăr, o problemă foarte mare este cu câinii, dar știți ce era cel mai grav? Legea încalcă Constituția, ne încalcă dreptul la proprietate. Mie mi s-a părut hilar acea lege, ca să fiu sinceră. Fondul de vânătoare vine până în pragul casei mele. Bun, n-am voie să ies. Mai avem 3 minute. Concluzie, doamna consilier, vă rog. Ministerul Muncii e deschis la propunerile susținute de organizațiile dumneavoastră profesionale. Contextul legislativ actual vă permite și în momentul acesta soluții. Orice propuneri ale dumneavoastră, rugămintea noastră este să le transmiteți. Iar după cum spuneam, faptul că suntem aici două reprezentante ale aceluiași minister înseamnă deschidere și înseamnă alături de dumneavoastră să găsim niște soluții atât cât se poate în acest cadru legislativ. Mulțumesc, vă așteptam. Mulțumim pentru deschidere și pentru faptul că vreți să ne ajutați să rezolvăm problemele și o să ținem cont de lucrul acesta. Dar problemele sunt acum, problemele sunt stringente. La zilieri, acum pe iarnă, poate este mai ușor, dar vine primăvara și vom avea mari probleme. Până atunci trebuie să rezolvăm problemele. Orice parlament ar fi, orice guvern ar fi la putere. Și aș mai avea unul, vine 6 decembrie acum. Nu vreau să uite nimeni, nici domnul ministru, că poate ar trebui să prelungească acea ordonanță care a fost dată pentru un an de zile. Începe sezonul de vânătoare la câini. Să aibă grijă toată lumea că oierii, până la urmă, când e nevoie, putem fi o forță. Am înțeles. Domnule Alecu. Mi-aș dori să văd o debirocratizare a sectorului agricol în tot ceea ce ține, de la subvenții până la accesarea fondurilor europene, încurajarea, într-adevăr, a formelor asociative, astăzi, cel puțin în sectorul de legume și fructe, dezamăgite de stadiul adus datorită controlelor excesive, a documentelor mai mult sau mai puțin pertinente referitor la anumite obiective realizate de către acestea, și cred că o legislație cât mai simplă, cât mai pe înțelesul și cât mai ușor de aplicat de către orice fermier din țară poate conduce și trebuie să conducă la o agricultură performantă care într-adevăr să pună în mișcare un motor economic cu rezultate
în interesul tuturor. Mulțumesc, doamna Scarlat. Le recomand fermierilor și tuturor celor care lucrează în agricultură să vină către agențiile de ocupare a forței de muncă. Da, dacă își doresc persoane să le angajeze, toată deschiderea din partea agențiilor noastre, suntem prezenți în toată țara și să știți că legislația se aplică în mod unitar de către agențiile noastre de ocupare a forței de muncă, nu așa cum spunea domnul în intervenția anterioară, și subvențiile care se vor acorda și primele din luna decembrie vor veni în sprijinul dezvoltării afacerilor, dezvoltării tuturor categoriilor de fermieri și trebuie activităților. Vă mulțumesc, mulțumesc pentru prezența în platou. Sunt Elena Oprea, doamnelor și domnilor. Aș avea și eu o concluzie foarte scurtă. Pe lângă vina statului și a legislativului, cred că este un pic și vina noastră. Trebuie să muncim mai mult ca să avem mai mult. Sunt Elena Oprea, urmăriți știrile Național TV. Ne revedem mâine la ora 17:15 cu un alt subiect foarte interesant.